Subiectul 1 de BAC, exercițiul 2. Se consideră funcția f. Trebuie să determinăm valorile reale ale lui m, pentru care vârful parabolei asociate funcției f are ordonata strict mai mare decât 0. Nu uitați, vârful parabolei este de coordonate minus b pe 2a și minus delta pe 4a. Se cere să arătăm că ordonata, adică minus delta asupra 4a, este strict pozitivă, adică mai mare decât 0. Deci, y vârf mai mare decât 0, deci minus delta asupra 4a este mai mare decât 0. Hai să vedem cu cât este egal delta. Delta este b la a doua minus 4ac, deci delta este egal cu b la a doua minus 6 la a doua este 36, minus 4 ori 1 ori m, deci minus 4m. Eu zic să-l dăm factor comun pe 4, da? Și să zic că este 4 pe lângă 9 minus m. Și acum hai să înlocuim. Vom avea minus 4 pe lângă 9 minus m supra 4 ori 1, că a este 1, mai mare decât 0, e echivalent cu simplific 4 cu 4 și acum vedeți că am minus în fața parantezei și haideți să schimbăm semnele, adică să desfac paranteza. Și vine m minus 9 mai mare decât 0, echivalent cu m mai mare decât 9, deci m aparține 9 plus infinit deschis.